Bună ziua și astăzi din partea companiei Ideal Store vă prezentăm noul model de smartwatch DT1. Începem de la cutie. Pe partea din fața cutiei putem observa modelul ceasului, cât și pe partea din spate codul QR pentru instalarea aplicației. Deschizând cutia, putem observa că în cutie se află încărcătorul ceasului, ceasul, cât și un manual de instrucțiuni. Acest manual de instrucțiuni este prezentat în limba engleză plus multe alte limbi. Acesta este încărcătorul, iar el se utilizează așa. Urmând ca acesta să fie conectat la un plug USB pentru încărcarea ceasului. Pe partea din spate a ceasului putem observa plugul de încărcare urmat de senzori pentru măsurarea pulsului cât și a pașilor. Cureaua este una dintr-un silicon cu o închidere foarte ușoară. Pe partea din dreapta a ceasului putem observa microfonul cât și butonul pentru navigarea în meniu. Meniul ceasului se prezintă în felul următor. Conectarea la ceas se face utilizând acest cod QR. Acesta a fost noul model de smartwatch DT1 vândut de Ideal Store. Vă mulțumim!